O criză financiară de proporții, asemenea celei din 2008, pare că se apropie, este avertismentul specialiștilor. Și în urma colapsului Silicon Valley Bank, întrebarea pe care ne-o adresăm cu toții acum este aceea: dacă poate o bancă din România să intre sau nu în faliment? Adrian Bența este în legătură directă cu noi și ne explică ce se întâmplă cu economiile și creditele clienților în cazul în care o bancă ajunge în faliment. Bună dimineața și mulțumim foarte mult pentru prezență! Bună dimineața tuturor, o zi frumoasă și fără falimente bancare! Bună dimineața, așa sperăm și noi! Dacă se întâmplă ceva și noi avem datorii la bancă, probabil vor fi preluate acele datorii de un executor, de cel care preia datoriile și încet, încet, tot ni se vor cere banii. Dar dacă avem niște depozite acolo, trebuie să țin minte că punem într-o sumă de 100.000 de euro, depozitele noastre sunt garantate de fondul pentru garantarea depozitelor și cred eu că românul obișnuit, nu cel bogat, nu cel milionar, are o siguranță că banii nu se vor pierde. Ce se va întâmpla? O să vă rog să repetați prima informație legată, aceea legată de credite. Dacă banca la care, spre exemplu, avem un credit ipotecar pe 30 de ani, luat pentru a ne cumpăra o locuință, intră în faliment. Care este procedura? Care sunt pașii pe care noi, în calitate de clienți ai băncii, trebuie să-i urmăm? Cu siguranță, în momentul în care o bancă intră în faliment, va fi o casă de lichidare, un lichidator, probabil una dintre casele mari de lichidare de insolvență din România, care va urmări în continuare încasarea banilor de către banca în faliment, pentru că banca în faliment înseamnă că și ea are datorii la un moment dat și va trebui să își plătească creditorii. Deci, noi nu trebuie să ne bucurăm dacă o bancă intră în faliment, pentru că rămâne în continuare obligația să plătim, să rambursăm acel împrumut, dar nu neapărat către bancă, ci către societatea care se ocupă cu lichidarea, cu insolvența, cu falimentul acelei bănci. Așadar, dacă banca intră în faliment, creditul meu este preluat de un lichidator, se schimbă în timpul acestei treceri de la bancă spre lichidator a creditului meu, se schimbă condițiile din contract, mi se mărește rata, mi crește dobânda, se întâmplă ceva în acest sens? În principiu nu ar trebui să se modifice condițiile contractuale, însă, după cum știm, noi când semnăm un contract, semnăm și acele clauze cu litere mici, care spune că trebuie să respectăm condițiile generale de creditare, prin urmare este posibil și astfel de situații. Vă mulțumim foarte mult, domnule Adrian Bența, pentru prezența la știrile dimineții și pentru aceste explicații pe care le-ați oferit telespectatorilor noștri.